care este impactul zahărului asupra microbiotei intestinale a copiilor? Care este legătura dintre microbiota intestinală și sănătatea mentală? Cum ar trebui să ne hrănim copiii și cu ce înlocuim zahărul? Încă de la început vă încuraja să ne scrieți întrebări, sugestii și opinii, dar și să ne dați un share în mediul online, pentru că noi credem că acei cunoscuți ai voștri pot beneficia de pe urma informațiilor noastre. Haideți să începem! Guma de mestecat este un tip de produs făcut tradițional din cauciuc natural sau un tip de cauciuc sintetic numit poliizobutilenă. Acesta este folosit mai des din motive economice, dar cauciucul natural este totuși folosit pe plan regional și în Japonia. Știați că cea mai veche bucată de gumă de mestecat datează de acum 5.000 de ani și a fost descoperită în Finlanda. Un britanic, student la arheologie, a făcut marea descoperire. Guma neolitică era făcută din gudron din coajă de mesteacăn și avea amprente de tare pe ea. Gudronul conține fenoli compuși antiseptici. Se crede că oamenii neoliticului au aflat asta atunci când s-au confruntat cu infecția legingiei și au început să mestece gudron. Dacă din greșeală înghiți aer în timp ce mesteci gumă, acest lucru poate cauza dureri abdominale, crampe sau balonare. Îngrijirea dentară fără gumă de mestecat. Cea mai bună modalitate de a-ți menține dinții curați și o respirație proaspătă este practica periajului și a aței dentare în mod regulat. De asemenea, clătește bine cu apă după masă. Asigură-te că bei multă apă pentru a ajuta organismul să producă mai multă salivă pe cont propriu. O alimentație sănătoasă poate ajuta de asemenea. De exemplu, laptele și brânza cresc în mod natural producția de salivă și sunt bune și pentru smalțul dinților. Ceaiul, iaurtul, pătrunjelul și multe alte alimente împiedică respirația urâtă. Dacă respirația neplăcută este persistentă și nu dispare cu o îngrijire orală diligentă, programează-te cât mai repede la o consultație la medicul dentist. Știți că guma de mestecat, în special cea cu aromă de mentă, ar putea provoca de fapt pofte pentru alimente nesănătoase și te va face să consumi mai puține fructe, potrivit unui studiu recent. Produsul chimic din compoziția gumei face ca fructele și legumele să aibă un gust amar, lucru care face alimentele sănătoase mai puțin atrăgătoare. Știți că SUA a împărțit guma de mestecat soldaților de pe front pe durata primului război mondial pentru a-i ajuta să se concentreze și să îndure mai bine stresul? Folosirea gumei de mestecat fără zahăr, îndulcită cu xilitol sau sorbitol, ajută la prevenirea cariilor. Inițial s-a presupus că ingredientul acetat de vinil este carcinogen, dar nu s-au găsit dovezi în această direcție. Atâta vreme cât cantitatea de gumă este mică și nu sunt înghițite și alte obiecte de care s-ar putea lipi, guma trece prin stomac și intestine la fel de repede ca oricare mâncare. Știați că au fost numeroase campanii de interzicere a gumei de mestecat? Acestea au avut loc în special în școli și spații publice pentru probleme de curățenie și mediu. Știați că ciobanii din Valea Jiului folosesc pe post de gumă de mestecat o rășină secretată de brad pe care o numesc mesteca. Sunt cunoscute o serie de efecte asupra mediului în cazul utilizării neadecvate. Acest efect apare în momentul găsirii gumei de mestecat deja utilizate în diverse locuri, pe bănci, pe stradă, pe stâlpi de iluminat. Acest efect nociv asupra mediului nu apare dacă folosim locurile pentru depozitarea deșeurilor. Guma de mestecat nu trebuie aruncată nici pe jos, păsările o identifică ca fiind o bucată de pâine și un ghid, astfel sistemul lor digestiv se oprește. În anul 2007, Anna Bullis, un designer american, a găsit o metodă pentru reciclarea gumei de mestecat. Din guma de mestecat reciclată, în combinație cu anumită rășină, se poate crea o pernă asemănătoare bureților obținuți din spumă polimerizată. Aceste perne ar putea fi folosite cu succes pentru tapizarea scaunelor din transportul public. În fiecare an, în medie, o persoană mestecă mai mult de 300 de cutii de gumă. Între Halloween și de Crăciun se cumpără cea mai multă gumă. În Statele Unite, mai mult de 2 miliarde de pachete de gumă sunt vândute în fiecare an. Peste 1000 de feluri de gumă sunt făcute și vândute în Statele Unite ale Americii. Știai că în timp ce cureți ceapa, guma de mestecat te va ține departe de plâns? Știați că în lume, Turcia are cel mai mare număr de producători de gumă de mestecat, aproximativ 60 de producători. Știați că există și un record care are ca principală vedetă guma de mestecat? Katie Ashler din Redmond a pregătit cel mai lung lanț de gumă, care a fost de aproximativ 7400 de metri în lungime. Știați că guma de mestecat poate ajuta în procesul de renunțare la fumat? Pentru a înlocui obiceiul de a fuma, oamenii înlocuiesc țigările cu guma. Deci, pierderea în greutate este o preocupare comună printre cei care încearcă să renunțe. De asemenea, este o bună alternativă la junk food. Gustul dulce al gumei de mestecat ajută la controlul poftei.
știați că poate contribui și la eliberarea de anxietate. În timpul perioadelor de stres, guma de mestecat poate reduce nivelul de anxietate, conform Institutului de Științe Andrew Schulley. Conform studiilor, guma de mestecat poate reduce tensiunea din mușchi și îi ajută pe oameni să se simtă mult mai relaxați. Un alt studiu a constatat că guma de mestecat poate ajuta la îmbunătățirea stării de spirit. Știați că guma de mestecat ne face mai inteligenți? Psihologii britanici au descoperit că guma de mestecat este de asemenea asociată cu memorie îmbunătățită. Ei au descoperit că persoanele care mestecă gumă au avut scoruri considerabil mai bune decât cei care nu mestecau. Hipocampusul, o parte a creierului legată de memorie și de concentrare, este cel mai stimulat în timp ce mestecăm gumă. De asemenea, ea stimulează circulația sângelui și oxigenului la creier, care ajută la îmbunătățirea performanțelor creierului. Tu câtă gumă de mestecat folosești? Și mai ales, ce faci cu ea după utilizare? Revenim data viitoare cu un nou element atent analizat. Terapia Tecar Wimbeck este o terapie non-invazivă care se bazează pe energie de înaltă frecvență. Este unul dintre cele mai moderne tratamente folosite cu succes la ora actuală în fiziokinetoterapie. Terapia Tecar este o metodă de recuperare foarte avansată care stimulează procesul natural de vindecare al organismului. Aceasta folosește energia electromagnetică și poate ameliora durerile articulare și musculare, astfel încât pacientul să nu mai aibă nevoie de intervenții chirurgicale. Din experiența terapeuților și feedback-ul pacienților, cele mai bune rezultate apar atunci când se combină masajul terapeutic cu terapia manuală, terapia Tecar și exercițiul fizic, în așa fel încât recuperarea să fie optimizată și rapidă. Printre cele mai frecvente afecțiuni care pot fi tratate cu succes prin terapia Tecar, menționăm leziuni acute traumatice, sechele de fracturi, afecțiuni articulare, epicondilita, tendinită patelară, fascită, artroze și spondilatroze, coxalagie sciatică, sindromul de tunel carpian, neuropatie sau dureri neuropate, torticolis, dureri de spate, dureri cervicale, toracale, lombare. V-am găsit și pot să vă spun că terapia Tecar este o terapie non-invazivă pentru organism, 100% naturală, ceea ce înseamnă că ea este, merge foarte mult pe principiul de diatermie și anume există un transfer energetic în gât capacitiv și rezistiv. Acest principiu de diatermie se produce prin încălzirea țesutului în momentul în care eu introduc un curent de înaltă frecvență pe țesutul respectiv, pe tegumentul pacientului, iar în urma unor oscilații, a unui flux de ion în interiorul organismului, se declanșează această fluctuație de energie și îmi degajează căldură. Este practic o senzație plăcută de căldură, ce este din interiorul organismului și nu o produce neapărat aparatul meu, ci organismul lucrează și accelerează tot sistemul. De ce este atât de interesantă și deosebită și este bine să știm despre ea? Ca și particularitatea acestei forme de terapie este faptul că e un transfer energetic în două module, în câmp capacitiv și câmp rezistiv, ceea ce înseamnă că organismul nostru este odată stimulat superficial prin câmpul capacitiv și odată stimulat profund prin câmp rezistiv. Modulul capacitiv implică o sondă care are o izolație din ceramică, oferă un efect profund de analgezie și chiar imediat după tratament. Și acțiunea curentului în interiorul țesutului este strict pe zonele, pe țesurile bogate în apă. Și aici vorbim de mușchi, aponevroză, fascie, viscere, chiar și microcirculația venoasă și limfatică, mai ales pentru pacienții postoperatori care vin deja cu edeme, pot fără nicio problemă să utilizeze această îmbunătățire a circulației. De asemenea, câmpul rezistiv folosește
acel transfer pe partea profundă și a țesuturilor. Vorbim despre partea tendinoasă, despre partea osoasă, chiar ligamentară, când sunt operații pe partea ligamentelor pastiilor. Este un tratament extrem de bun pentru că ajungem mult mai în profunzime și ne stimulează toată zona respectivă, accelerând bine zona. Uh-huh. Care sunt principalele efecte pe care această terapie le aduce? În primul rând, efectul este de stimulare a microcirculației venoase, implicit cele limfatice. Pacientul se prezintă postoperator pentru acele edeme localizate, care ele sunt influențate în viața pacientului și în activitatea acestuia, limitându-i activitatea. Și atunci, primul pas este de a drena foarte, foarte bine limfa. Odată ce drenăm limfa, eliminăm durerea, deci al doilea efect este de a elimina durerea. Efectul sondei capacitiv oferă acea sedare analgetică de la 48 de ore de la utilizarea tratamentului sau chiar imediat după tratament, deci survine destul de imediat. Plus că recuperarea este mult mai rapidă, adică noi accelerăm tot metabolismul celular intra-extracelular din alt nivelul zonei, ca să oferim pacientului un transfer și o rapiditate în vindecare. Care sunt particularitățile, indicațiile pentru această terapie? În primul rând, indicațiile sunt cam la toate formele, aceleași ca și formele de recuperare, ca și formele electrice de recuperare, însă particularitatea deosebită este faptul că se poate folosi în proteze, proteze metalice, fără să afecteze structura lor, proteze de șold, de genunchi, de umăr. De asemenea, poate fi folosită cu ajutorul unei brățări, strict pe zonele mici, articulațiile mici, temporomandibulare, dacă pacientul are anumite artroze la nivelul articulației, sau chiar prin mobilizarea articulației atlanto-occipitale, prin manevre combinate de terapie manuală, unde intră și rolul kinetoterapiei. Avem contraindicații pentru ea? Bineînțeles că avem și contraindicații, dar sunt contraindicații generale și aici vorbim de un pacient care are pacemaker, de un pacient care are cancer, care are leziuni tegumentare și pe zona respectivă local nu aplicăm, dar putem să aplicăm pe alte zone ale corpului și bineînțeles femei însărcinate, da? Și copii în perioada de creștere, în cartilajul de creștere și în zona unde copilul are acel os în formare, nu se face, tocmai ca să nu blocăm cartilajul de creștere, să-l ajutăm să crească. Mi-ai spus despre kinetoterapie și înțeleg că cele două funcționează foarte bine împreună. Cum se realizează această fuziune între cele două terapii? Este remarcabil faptul că terapia TECAR poate fi utilizată ca formă activă, dar ca și formă pasivă. Pasivă, adică eu ca și terapeut îi pot oferi pacientului toate cele trei nevoi, să-l scap de durere, să-l scap de edem și să-i îmbunătățesc activitatea motrică din punctul ăsta de vedere, adică ca și articulație, da? să fie flexibilă, tocmai pentru ca etapa de kinetoterapie să se desfășoare mult mai ușor. De asemenea, kinetoterapia poate fi combinată cu acest tip de aparat, pentru că ea este tot un ansamblu de tehnici și de metode utilizate de către terapeut pentru a îmbunătăți starea de bine sau chiar de a reface o funcție, un deficit pe care acest pacient îl are. De asemenea, kinetoterapia urmează niște obiective pe care și terapia TECAR le urmează, și anume relaxare. Relaxarea poate fi făcută prin masaj cu sonde sau prin stretching-uri sau prin detensionări ale, tot la fel, prin tehnici terapeutice. Corectarea unor posturi și aliniamentului corporal prin menținerea unor posturi în timp ce facem terapie TECAR îl ajută pe pacient cu anumite posturi să-l conștientizeze pentru o poziție vicioasă, o cifoză, o scolioză, o deviație de coloană. De asemenea, îi cresc mobilitatea articulară combinând prin exerciții posibilitatea de a aplica două plăcuțe, o plăcuță neutră și plăcuța de rezistiv, care lucrează poliarticular, adică voi prinde mai multe articulații, iar pacientul meu, dacă are o problemă la șold, iar eu voi aplica plăcuța lombar și plăcuța plantar, voi avea toate cele trei articulații implicate în acțiunea mea, îi cresc mobilitatea, îi cresc forța musculară, adăugând exerciții cu greutate, îi cresc rezistența, dozând, da? Și bineînțeles îl ajut să-l antrenez pentru un efort. Dacă este sportiv, îl ajut în recuperare. De asemenea, pentru efort, pentru sportiv, spre exemplu, el are nevoie de coordonare, echilibru și stabilitate. Și atunci aici vin cu exerciții de propriocepție.
Ce spun pacienții când interacționează cu această terapie și cum află această terapie? Pacientul interacționează destul de bine, relativ e temător, nimeni nu știe până nu aplică pe propria piele. Efectul este unul plăcut, atâta timp cât eu îi ofer căldură, îmbunătățesc circulația, îl vascularizez foarte bine, pacientul merge mult mai ușor în efectuarea exercițiilor decât dacă eu n-aș face terapia TECAR sau dacă nu aș face terapia TECAR în timpul exercițiilor fizice. Recuperarea este mult îmbunătățită. Eu accelerez în interior, iar el lucrează activ în sală. În același timp, recuperarea se scurtează la jumătate. Remarcă și el această îmbunătățire și rapiditate? Categoric. În momentul în care o articulație este blocată, doare sau se mă limitează. Și atunci când eu încep să încălzesc articulația, chiar după primele 15 minute cât poate dura minim terapia TECAR, pacientul începe să o conștientizeze și să vadă posibilitatea lui și capacitatea lui de a efectua exercițiul respectiv mult mai ușor. La finalul ședinței, el poate să își păstrează ceea ce am recuperat, ceea ce am obținut în ședința respectivă și chiar de cele mai multe ori durerea dispare, se minimalizează. Câte ședințe sunt necesare pentru a-și face pe deplin treaba? Terapia TECAR poate să fie folosită o perioadă lungă de timp, atâta timp cât pacientul are nevoie pentru recuperare. Vorbim, spre exemplu, de o ligamentoplastie în care recuperarea durează 12 luni. Pacientul începe din primele zile, poate să facă în primele zile zilnic, da? Tocmai ca să scădem inflamația, durerea și să-i dăm drumul la mobilitate. Iar mai apoi ședințele pot fi scurtate, pot fi 3 ședințe ca și frecvență pe săptămână, iar mai apoi una pentru a ajuta când se poate pe propriocepție și echilibru. Știu că astăzi avem și un pacient, așa că abia așteptăm să vedem cum se întâmplă lucrurile pe viu. Da. Îți mulțumesc tare mult! Cu mare drag! Să aplicăm plăcuța flexibilă, plăcuța neutră flexibilă la nivelul zonei lombare. Pacientul nostru are o operație de ligamentoplastie făcută acum 6 luni. Poți să te întinzi pe spate. De cele mai multe ori, în operațiile de ligamentoplastie, durerile de spate se accentuează post-operator, datorită faptului că pacientul utilizează o orteză pe care o poartă o perioadă de o lună și în limitarea mobilității îi creează foarte mult deficit pe zona lombară. După cum urmează, o să utilizăm partea de cremă conductoare care se aplică la nivelul zonei tratate. Și ca orice procedură, vom începe foarte corect să lucrăm cu modulul capacitiv, prima fază a terapiei TECAR, care reprezintă faza de încălzire, merge superficial pe țesutul bogat în apă și aici acționează pe musculatură, fascie, apronevroză, viscere. În cazul lui, funcționează foarte mult pe partea musculară. Este o sondă învelită într-un cap ceramic, care oferă un efect analgetic. Acum, în perioada asta, avem ceva dureri? Nu. Ai supărat ceva? Nu. Bun. O să simtă o ușoară senzație de căldură datorită faptului că aparatul furnizează un curent electric la nivelul țesutului. Profunzimea este de între 3 și 7 cm în funcție de modulul pe care noi îl folosim în aparat. Pentru activare automată, aparatul va schimba când o sondă, când cealaltă și voi lucra atât pe plan profund, ligamentar, capsular osos, pentru că structura ligamentului este mai dură, am nevoie și de planul profund și atunci voi obține ambele combinații. În timpul acesta pot să execut și ușoare mișcări, aici intervine partea de kinetoterapie aplicată, îndoim genunchiul și îl extindem. Cu cât îndoi mai mult genunchiul și mobilizez țesutul, cu atât mobilitatea articulară va crește, implicit durerea, elasticitatea tendonului va fi mai bună. Aceasta este una dintre aplicațiile pasive efectuate de către terapeut cu
mobilizarea activă de către pacient a articulației genunchiului. Merge și posterior. Zahărul este un ingredient omniprezent în alimentația noastră. Chiar și cei care nu sunt adepți dulciurilor îl consumă fără să conștientizeze foarte clar acest lucru. Prin urmare, este bine să știm ce rol și ce efecte are asupra sănătății noastre, unde se găsește în cantitate mare și cu ce îl putem înlocui. Oamenii au tendința de a prefera gustul dulce încă de la naștere. Zahărurile sunt un fel de carbohidrați, iar când consumăm carbohidrați simultan, eliberarea serotoninei este în cantități mari. Ne dorim acest hormon al bunei dispoziții, dar trebuie să vedem cum îl putem obține într-o manieră sănătoasă și naturală. Lângă mine se află Nadia Covataru, este dietetician și ne va spune cum influențează consumul de zahăr, microflora sau microbiota intestinală a copiilor noștri. Bine ai venit! Vă mulțumesc pentru invitație, mă bucur să mă aflu din nou în platou. Vis-a-vis de această acțiune asupra microbiotei intestinale, o afectează atât pe a copiilor cât și pe adulților și este foarte important că atunci când ne alegem sursa de zahăr, ea să nu fie una industrială, deci să nu fie zahăr simplu, zahăr pur, să fie un carbohidrat, după cum ai spus, complex. Zahărurile sunt categorisite pe mai multe feluri, da? Mai multe tipuri. Mai multe tipuri, da. Avem mai multe tipuri de zahăr. Zahăruri complexe, zahăruri simple și îi avem și pe cei tipurile acelea de zahăr cu calorii și fără calorii, da? Pe care noi, majoritatea, credem că dacă le consumăm sunt mai sănătoase, nu? Ei bine, tot ce consumăm trebuie să aibă o limită, inclusiv acele tipuri de zahăruri fără calorii, care sunt niște derivați alcoolici ai zahărului simplu și care, dacă îi consumăm în exces, pot accelera motilitatea intestinală și pot da și diaree. Deci, limită și acolo. Cât despre celelalte tipuri de zahăr, le găsim o parte în stare naturală, avem zaharoza, fructoza, le găsim în legume, în cereale, în fructe, avem și lactoza, care reprezintă hidrolizarea, da, lactozei, da, substanței principale din lapte. Aici aș vrea să menționez că există și copilași care se nasc cu o incapacitate de a metaboliza lactoza, da. Și în această situație, medical vorbind, se vor face substituenți de obicei din soia, în care se va îmbogăți și cu minerale, printre care și calciu. Ca și idee finală, sursele noastre de zahăr ar trebui să fie predominant naturale, dar nu ar trebui să ne refugiem în cele care sunt fără calorii, cu ideea că sunt mai sănătoase. Când vorbim despre natural, ne referim la fructoza din fructe și la miere, pentru că de foarte multe ori mergem către miere știind că este un produs 100% natural, mai ales când producătorul ne garantează acest lucru. Care sunt aceste surse către care ar trebui să mergem atunci când simțim să consumăm ceva dulce? Ei bine, dacă vrem noi să înlocuim zahărul cu mierea, nu? Cred că aici vrem să facem referință, trebuie să aflăm că ea este la fel de calorică, chiar puțin mai calorică decât o linguriță de zahăr și are în plus câțiva micronutrienți, dar nu atât de sesizabil, deci nu avem niște cantități importante acolo. Totuși, la nivel de metabolizare, are exact cam același efect. Și nu ar trebui să înlocuim, deci să nu exagerăm nici cu mierea. Plus că trebuie să ținem cont că este unul din cele mai procesate produse, cele mai falsificate produse. E foarte greu să găsim într-adevăr o miere naturală. Și consumul ei din când în când poate ajuta, dar nu face minuni. Fie ea și de manuca. Exact, mai ales.
Ce efect are zahărul asupra copiilor așadar? Pentru că noi de foarte multe ori ne gândim că cei mici ori sunt niște adulți în miniatură, ori pentru că sunt foarte tineri și foarte mici, ei ori, prin orice ar putea să treacă, ei trec foarte ușor pentru că sunt foarte tineri și organismul lor, fiind unul cât se poate de nou, poate să facă față mai bine acestor agenți care pot deveni dăunători pentru un adult. Vreau să te întreb, este zahărul mai periculos pentru copii decât pentru adulți? Ce ar trebui să cunoască părinții care ne urmăresc în acest moment și care își doresc, bineînțeles, copii sănătoși? În primul rând, ar trebui să știm că zahărul la copii ar trebui introdus numai devreme de 2 ani. Deci asta ne recomandă Asociația de Pediatrie, atât în România cât și în America. Și este important, tot referindu-ne la zahăr, atunci când după cele 6 luni de alăptare obligatorie facem diversificarea, să nu începem neapărat cu fructele, care sunt dulci, ci cu legumele, pentru că există odată riscul de a nu mai accepta legumele, da, pentru că se obișnuiesc cu acel gust dulce. Ori creierul nostru funcționează pe pondere cu glucoză, care, da, este gustul de dulce. Mai apoi, ca și efecte pe termen lung, dacă noi introducem la copil zahărul prea devreme, da, deci chiar și după 2 ani, dacă avem foarte multe dulciuri și noi vrem să-i răsfățăm bunicii, rudele, da, trebuie să ținem cont că alterăm microbiomul intestinal, deci funcția lor imunitară o să fie scăzută, o să avem frecvent răceli, performanța lor școlară este și afectată, somnul este afectat și dat fiind că, după cum am spus, creierul funcționează preponderent cu glucoză, da, o să fie o hiperactivitate a copilului. Da? Deci el o să fie tot timpul activ. Și părinții se plâng de foarte multe ori că cel mic este mult prea activ pentru energia pe care ei ca și părinții o au și își doresc cumva o potolire a acestuia. Sunt părinți care evită dulciurile pentru că le este teamă ca cel mic să nu se îngrașe. Dar de foarte multe ori consideră că dacă cel mic este normoponderal, este în regulă, înseamnă că metabolizează bine, înseamnă că digestia lui este una foarte bună și poate consuma cam tot ceea ce îi oferim noi. Vreau să te întreb, legătura aceasta cu sănătatea intestinelor noastre și a consumului de zahăr ar trebui verificată? Dacă cel mic este în normă ponderal, ar trebui să verific într-un fel dacă ceea ce se întâmplă în interiorul lui este totuși în parametri optimi? Bineînțeles că ar trebui să verificăm, dar totodată atunci când cumpărăm un produs pentru copii, ar trebui în primul rând să citim eticheta nutrițională și nu doar partea de calorii. Da? Să mergem mai jos și să vedem pe 100 de grame de produs cam cât zahăr avem. Majoritatea produselor de copii, bineînțeles, nu putem denumi niște branduri, au peste 10-15 grame, chiar 50 de grame de zahăr, da? Când vorbim de biscuiți, de suc special pentru copii, și atunci nu este atât de relevant, deci copilul nostru este normoponderal, dar dacă el mănâncă doar dulciuri și evită mesele, atunci, pe termen lung, clar, o să vedem efecte negative asupra stării lui de sănătate și trebuie să verificăm. Dar totodată să facem igienizarea asta, da? Să nu permitem, cum era și înainte, copilul să mănânce desertul înainte de masă. Deci așa ceva nu ar trebui permis nici acum, pentru că există și o explicație științifică pentru asta, da? Înainte, în stomacelul copilului, trebuie să fie acolo toate alimentele sănătoase din piramida alimentară și foarte important să avem acele fibre, da? Care sunt micile noastre ajutoare, le spun eu la copii, care fac această curățenie în colon. Da? Ori dacă noi avem foarte mult zahăr, simplu, căci produsele din comerț nu vin și cu vitamine și minerale, el se va stoca. Și dacă acum copilașul nostru este normoponderal, peste un an, doi, vedem că este deja obez și noi deja am pierdut da, ritmul. De ce este important să vorbim despre microbiota intestinală la copii? Pentru că este un domeniu care fascinează, este cumva relativ nou pe piață și oricum studiile sunt încă în desfășurare pentru că se pare că este atât de vast încât nu cunoaștem încă suficient despre acest imens și frumos univers. Care este rolul microbiotei sănătoase, echilibrate la creșterea copilului? În primul rând, ne asigură o creștere atât din punct de vedere fizic, dar și mentală, în parametrii optimi. Da? Atunci când noi avem mai multe bacterii patogene în intestin, este clar că avem și un teren deschis pentru tot felul de boli, de alergii. Da? Vedem că acum tot mai frecvent copiii au alergii, au intoleranțe, încă de când se nasc. Și aici o să vreau să discutăm un punct ceva mai departe despre importanța dietei înainte de stabilirea sarcinii, dar și în timpul sarcinii la ambii părinți.
Îmi place cum sună la miparis, pentru că de foarte multe ori doar femeia poartă această corvoadă sub sensul de responsabilitate. Este importantă și dieta tatălui. Într-adevăr, există mai puține studii, dar are o importanță similară, da? Pentru că noi avem o parte masculină și una feminină, da? Ca să facem acel copilaș. Ajung imediat la părinți și la ce se întâmplă înainte de conceperea copilului. Aș vrea să te întreb însă, care sunt alimentele care contribuie la o sănătate intestinală a copilor noștri? Am înțeles că zahărul face rău și că ar trebui ignorat, ar trebui ales să nu facă parte din dieta celui mic. Care sunt alimentele care influențează direct această microbiotă intestinală a copilului? Pe lângă alimentația echilibrată, după cum am spus, de la diversificare, și aici aș vrea să adaug că diversificarea nu decurge niciodată așa ca în filme sau în cărți. Da? Cel mic niciodată nu o să accepte din prima legumele pe care noi le pasăm acolo și trebuie să avem foarte multă răbdare și introducerea să o facem de mai multe ori. Nu de multe ori părinții ajung cu un copilaj de 5 ani și spun nu mănâncă decât două legume. Ei bine, trebuia să se insiste ceva mai mult și diversificarea să o începem, repet, cu legume și nu cu fructe sau cu legume, dar nu să începem cu morcovelul, care este foarte dulce, da, cu cartoful, pentru că spre el o să aibă cea mai mare afinitate. Odată ce ne-am asigurat că avem o diversitate alimentară, trebuie să ne asigurăm că avem și probiotice și prebiotice. Deci să nu ne ascundem de ceapă, de usturoi, da, de toate plântuțele verzi, de murături, de iaurt. Dar la iaurt ar trebui să fim atenți că, deși în trecut sugestiile noastre din ghiduri ne spuneau că cele degresate ar fi mai bune, da, deci vorbim de 1,5%, ei bine, acum dovezile ne arată tocmai opusul. Da? Trebuie să fie un lapte cât mai pur, bineînțeles să fie fiert dacă este cel natural, iaurtul să fie cât mai aproape de starea lui naturală, da? Nu îl mai pierdem pe parcurs, la fel și cu brânza și cu celelalte produse derivate. Murături. Foarte puțin copii aud că consumă murături. Da? Pe lângă brocoli mai sunt și murăturile. Trebuie și ele introduse, pentru că vin și ele cu efecte pentru microbiomul nostru. Noi suntem mai mult bacterii decât om. Așa, o mică paranteză. Mai apoi, mai este important să nu introducem foarte devreme medicația, da? Mai ales antibioticele, care, odată ce elimină acele bacterii patogene, dăunătoare, le elimină și pe cele bune. Da? Deci să amânăm pe cât posibil să avem antibiotic la un copilaș mic. Bine, dacă situația o cere, firește, dar să nu facem noi abuz, da. Mă bucur că mi-ai spus despre murături. Adulții le iubesc. Ce facem cu acest aport crescut de sare? Este benefic pentru copil să consume atât de multă sare pe care o găsim ușor în murături? În primul rând, la murături, aș vrea să mai fac să precizez că sunt ideale cele făcute în sare și nu în oțet, pentru că cele vin cu zahăr. Deci în saramură, nu în oțet. Da. Iar cât despre aportul de sare, dacă se consumă destul de puțin, că nu o să consumăm în fiecare zi, da, la 3 mese, atunci nu ar trebui să ne facem griji decât dacă avem o stare patologică, avem o condiție medicală, da? Dacă avem afecțiune renală, de exemplu, trebuie să fim un picuț atenți sau alte afecțiuni după caz. Ne-ai făcut deja curioși despre alimentația părinților, care înțelegem că este foarte importantă. Care este momentul în care părinții sau viitorii părinți ar trebui să facă curățenie în alimentația lor și să acorde mai multă grijă produselor pe care aleg să le cumpere și implicit să le consume? Și care este această legătură directă a ce mănâncă părintele cu ce va dezvolta copilul? În primul rând, aș vrea să spun că atunci când ne dorim un copil, da, ar trebui să fie cel mai important proiect al vieții noastre. Pentru majoritatea așa este. Și ar trebui să ne pregătim mental, dar și fizic, cu cel puțin 12 luni înainte. De ce? Pentru că dacă noi până atunci eram fumători sau aveam un stil de viață mai dezordonat, în acea perioadă ne reînnoim și noi microbiota intestinală, da? Este importantă și dieta mamei, dar și a tatălui, pentru că ambii, clar, participă la concepție și atunci e importantă și calitatea ovului, dar și al spermatozoidului. Astfel încât dieta echilibrată, atingerea unui indice de masă corporală ideal, trebuie să se facă înainte să ne dorim sarcina și să se și implanteze.
În acea perioadă trebuie să ne punem la punct, da, cu tot ce înseamnă stil de viață. Și când spunem să mâncăm sănătos, nu înseamnă neapărat să luăm produsele cu eticheta bio. Da? Și asta este esențial de menționat. Eticheta nu înseamnă neapărat că acel produs este bio, da? Ci mai degrabă să ne orientăm spre piețe, spre produse locale, da? Să nu mai fim atât de distanți între noi și să preferăm să cumpărăm poate din anumite hipermarketuri cu o proveniență din altă țară, da? Și să ne apropiem, așa să spunem, de cultura noastră locală, pentru că ea există. Da? Ce mai este important? Dacă totuși o să ne luăm produse bio și o să vedem că sunt importante, să le spălăm tot timpul, dar nu doar cu apă. Pentru că tot ce are o peliculă fină, o coajă subțire, absorbe clar și mai multe toxine, pentru că firește sunt necesare ca să asigure și o valabilitate mai mare. Da? Și să folosim tot timpul, le menționez părinților, cea mai simplă variantă e cea cu bicarbonat, care e și dovedită medical. Sau există și alte soluții în comerț speciale, tot pe bază de bicarbonat. Da? Deci nu este ceva extra. Primesc de la colegii mei din regie și oțet și oțet, le spălăm și cu oțet? Da, și oțet, dar asta dacă vorbim de căpșuni, de exemplu, da? Ele care sunt cel mai perisabile și au acele zone poroase, acolo da, putem folosi și oțet, că e posibil și avem și alte microorganisme pe acolo. Mi-ai spus cum pot, ce ar trebui să consumăm pentru a ne asigura că avem o microbiotă intestinală utilă și ajutătoare pentru copilul nostru. Aș vrea să te întreb dacă sunt semnale pe care copilul le dă părintelui, astfel încât să dea de înțeles că ceva nu este în regulă în organismul lui. Apar simptome, apar dureri, apar preferințe alimentare, astfel încât părintele să meargă cu cel mic către un specialist care să verifice ce se întâmplă în intestinele lui? Da, apar multiple simptome. În primul rând, odată ce copilul ia foarte devreme contact cu produsele astea cu foarte mult zahăr, deci să nu înțelegem greșit, este bine să avem un consum minim de zahăr, dar contează sursa lui și să nu fie doar zahăr pur. Microbiota fiind modificată, atunci el o să aibă o afinitate mare pentru zahăr și atunci nu o să mai vrea să consume alimente gătite, o să ceară în mod constant dulce. Ce o să mai putem observa, prima parte a zilei copilul este foarte obosit, pentru că el nici nu poate să adoarmă la o oră rezonabilă, având acest exces de carbohidrați simpli. Deci dacă creierul nostru este activ cu glucoză, da, dacă noi dăm foarte multe, el este activ și noaptea. Și atunci nu avem un somn din acela odihnitor, da? Este un somn cu multe treziri, poate cu vise foarte active. Ce mai este important să mai notăm? Dacă copilul nostru nu doarme, dacă este foarte agitat, dacă prima parte este mai puțin activ și apoi este mai activ, mai apoi, după anumite mese, ar trebui să vedem dacă există o senzație de balonare, să urmărim tranzitul intestinal. Da? Asta e o întrebare pe care o adresez de fiecare dată în anamneză și foarte mulți părinți nu știu dacă copilul merge zilnic la toaletă, da? Deși asta ar trebui să-l întrebăm. Sau măcar copilul să știe, doar că ei nu pot interpreta atât de bine aceste semnale. Ei sunt în creștere și învață să facă asta. Ce mai este relevant să notăm? Consumul de apă. Da? La copii, consumul acesta de apă nu este resimțit ca la adulți. Deci ei nu simt. Ei au nevoie să li se amintească constant că trebuie să consume apă. Nu simt setea. Exact. Da? Până la o anumită vârstă, cred că ne amintim și noi, că ne chemau părinții, nu? Să mai mâncăm și noi și să mai bem apă. Asta se întâmplă și la ei. Și când avem consumul ăsta crescut de zahăr, practic pentru creierul nostru nu mai contează altceva. Da? Decât să ne simțim bine. După cum vorbeam de neurotransmițători, că și ei sunt modificați. Da? Se secretă dopamina, serotonina și atunci creierul este fericit. Nu mai trebuie altceva. Mă gândeam acum că sunt familii binecuvântate care au bunici în proximitatea lor și bunicile știm că sunt mare iubitoare de a găti și primim de la ele și plăcintuțe și prăjituri și tot felul de delicatețe pe care au învățat de-a lungul timpului să le gătească. Faptul că noi gătim desertul în casă îi asigură o curățare, o curățenie pe care nu putem obține dacă vom cumpăra desertul din comerț? Apreciez foarte mult acei copilași, acei părinți care vin și spun că au ajutor o bunică. Cine n-are bunici e puțin mai
slab, norocos, să zic, în vremurile astea. Însă, dacă bunica are o rețetă care conține la fel de mult zahăr, da? Deci dacă facem o prăjitură și avem 200 de grame de zahăr, atunci nu prea facem o variantă bună, doar schimbăm sursa zahărului, da? Și trebuie să facem câteva ajustări și dacă o gătim, nu neapărat să interzicem bunicilor să nu ne mai facă sau să nu ne mai aducă dulciuri, dar să încercăm să le explicăm puțin situația copilului, să îi aducem chiar și în cabinet, da, mulți bunici chiar ajung în cabinet pentru că ei se ocupă de mese și învață și înțeleg și acceptă faptul că acum activitatea fizică e mult mai scăzută, da? Și înainte bunicii găteau și găteau la fel de bine, dar activitatea fizică era la un nivel mai mare, cel puțin la nivel urban. Da? Nu ne mai lăsăm copiii să se joace toată ziua afară. Să alerge în jurul blocului. Da, numai. Mai avem 5 minute. Aș vrut să te întreb. Pentru că toți părinții își doresc să aibă copii fericiți. Atunci când cel mic vine cu această pretenție, vreau ciocolată, vreau înghețată, părintele, pentru că vede, ok, încearcă o dată de două ori, de trei ori să stopeze această poftă a copilului, la un moment dat cedează și ca să-și îmblânzească conștiința care îi tot bate la ușă, spune, e ok, seamănă cu mine că așa am fost și eu. Cum facem această delimitare între ce este normal și potrivit și în limite acceptate și ce este exagerat? Câtă înghețată poate mânca un copil într-o săptămână? Câtă ciocolată poate mânca un copil într-o săptămână? Pentru că de foarte multe ori, deși toate conțin zahăr, ne gândim că am mâncat o singură înghețată, două ciocolate, croissant nu știu cât și prăjitură de casă nu știu cât. La final de săptămână, când calculăm și tragem linie, observăm că sunt niște limite mult depășite. Cum ținem pasul cu nevoia lui, cu poftele lui, dar și cu ceea ce este sănătos și a trebuit să-i administrăm? Aici avem două variante, cel puțin două variante. În primul rând, noi putem să facem împreună cu copilul o mare parte din dulciuri, inclusiv înghețata se poate face. Mai apoi, aici contează foarte mult regimul echilibrat pe care îl are copilul în general. Deci, să spunem, 80% din alimentație este sănătoasă. Și atunci, dacă o dată pe săptămână, pe weekend, o să exagerăm puțin, asta nu o să se și depună. Dar dacă nu avem 3 mese pe zi echilibrate, avem mai multe gustări, nu alocăm suficient timp mesei și copilul nostru are în fiecare zi și înghețată și în altă zi are și prăjitură, da? Este clar că atunci o să vedem efectele și ponderal, dar și ca efecte generale asupra sănătății. Da? Deci, și mai este și cititul etichetei nutriționale. Da? Tot timpul ne ghidăm după ea. Alegem variantele cu cât mai puțin zahăr. Și facem pofta copilului. Ferește că nu cred că există situații în care să nu îi cumpărăm chiar niciodată. Nici eu nu recomand asta, dar problema în 2024, din ce văd la cabinet, e că majoritatea copiilor au mese doar din gustări compuse, deci predominant. Da? Atunci când simțim nevoie de dulce, chiar dacă este vorba despre copil, sau mai ales că este vorba despre copil, mergem către fructe. Înlocuim ciocolata cu curmalele? Înlocuim înghețata cu, nu știu, smochine sau fructe confiate? Nu. Dacă ne este poftă de ciocolată, bine ar fi să mâncăm ciocolată, dar să o alegem pe cea care este într-adevăr ciocolată, deci să avem acolo făcută din cacao, să avem un procent mare de cacao, la fel și zahărul să fie într-un procent mai mic, deci nu ne orientăm spre brandurile care ne promit ciocolată cu lapte, dar nu avem nici ciocolată și nici lapte, ci anumite substanțe care coagulează acolo, da? Cât despre curmale sau fructele uscate în general, ele vin și ele cu un aport destul de mare de zahăr, dar și de calorii. Și atunci nu este o idee chiar bună să le înlocuim. În schimb, aș recomanda să le folosim pe post de înlocuitor de zahăr într-o prăjitură, da? Rehidratăm și le folosim pe post de zahăr. Cât despre fructe și la fructe. Ele sunt o variantă bună, dar nu putem să mâncăm nici aici cantitate industrială, da? Deci să mâncăm un kilogram de mandarine tot nu este o variantă, că am schimbat sursa de zahăr doar. Și acolo trebuie să avem grijă, trebuie să avem între 2 și 4 porții de fructe pe zi la copii. Da? Și preferat să fie cele mai fibroase. Da?
În concluzie, este important să hrănim copilul cu ceea ce îi trebuie, nu cu ceea ce poftește. Este important să păstrăm o microbiotă intestinală pentru ca să ne asigură și performanțe școlare, dar și o sănătate generală pentru cel mic. Vreau să te rog în 20 de secunde să ne oferi cele mai prețioase concluzii cu care părinții ar trebui să rămână astăzi. Părinții trebuie să rămână cu ideea că un copil trebuie să aibă toate alimentele din piramida alimentară care vin cu nutrienți complexi, să nu evite totuși dulciurile, dar să fie consumate cu măsură și nu în fiecare zi, iar cât despre fructe, ele să existe în alimentația zilnică a copilului între 2 și 4 porții. Amin, ar spune cineva la biserică. Îți mulțumesc tare mult pentru că ai fost cu noi astăzi și cu siguranță ne vom reîntâlni pentru că avem nevoie să ne înveți ce ar trebui să consumăm, cum și mai ales de unde. Multă sănătate și mult spor! Mulțumesc! Dragilor, vă mulțumesc și vouă, vă încurajez să nu plecați pentru că mai avem foarte puțin din această interesantă ediție. Sunt bolnavi cei care se satură cu prea mult, precum cei care mor de foame cu nimic, spunea William Shakespeare. Eu sunt Consuela Bălașă și vă dau întâlnire duminica viitoare la aceeași oră 12 pentru a învăța împreună cum să fim sănătoși, tineri, dar bineînțeles și frumoși. Între timp ne întâlnim și la De Vorbă cu doctorul în fiecare zi de luni până joi la ora 4. Vă doresc o zi pe gustul inimii voastre, dar și o săptămână trăită responsabil. La revedere!